Bun găsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Rația de Carte. Sunt George Rădulescu și vă invit astăzi, în preajma sărbătorilor pascale, să ne gândim împreună la o temă mai aproape de lumea spirituală decât de cea pragmatică în care ne desfășurăm activitatea de zi cu zi. Vă propun așadar două cărți ale unui preot. Este vorba de Părintele Savatie Baștovoi, un român basarabean care slujește în prezent într-o mănăstire de peste Prut. Prima dintre aceste cărți se numește Iepurii nu mor și a beneficiat de cronici favorabile în publicații celebre precum Le Figaro și Le Monde. Este povestea unui băiețel din anii 80, un școlar al anilor 80, perioadă în care Basarabia se mai afla sub bocancii Armatei Roșii și a politrucilor atei, care încercau să mutileze încă din fașă mințile și sufletele copiilor. Pe băiețel îl cheamă Sasha. Sasha aude și este tentat să dea crezare unor baliverne despre inumana cruzime a capitalismului, acest corb negru care visează să sfâșie porumbelul păcii. Am încheiat citatul. Sasha așadar este supus acestui bombardament pseudo-informațional și își povestește cum ar veni viața. Iată ce gândește personajul principal al romanului la vârsta primelor clase și a curăției sufletești totale, prezumată în cazul copiilor care au avut norocul să se nască într-o epocă istorică normală. Așadar, o să vă citesc un fragment care arată într-un fel gândurile lui Sasha și ale multor copii ca el din acea epocă. Sasha stătea în fața casei și mărunțea cu ciocanul o sticlă. Soarele bătea atât de tare încât își aminti de rugul pe care a ars omul acela care a zis că pământul se rotește și își închipui cam cum este să arzi pe rug. Sasha se gândi că este foarte grețos și că nu e nimic mai rău decât să arzi de viu. Dintr-o dată îi se făcu atât de ciudă pe capitaliști încât își închipui ce ar fi să-i dezbrace pe toți și să-i așeze pe cioburile de sticlă și totodată să le mai tragă și cu ciocanul în cap. Gândul acesta îl neliniști și îl bucură în același timp și începu să bată sticla și mai tare. Ce ar fi să le pună degetele aici pe cioburi și să le bată cu ciocanul până le ieși cioburile prin unghii? Poate că atunci nu vor mai arde pe nimeni pe rug. Sasha se gândi cum ar fi să le bage cioburi și în ochi și lucrul ăsta îi se păru cel mai bun. Născut în 1976, autorul acestui roman, Iepurii nu mor, Părintele Savatie Baștovoi, și-a folosit cu siguranță și amintirile din perioada copilăriei. Tatăl său, profesor de filozofie în acea perioadă, i-a insuflat în prima parte a dezvoltării sale firești convingerile ateismului științific. Totuși, evoluția istoriei l-a salvat pe micuțul Ștefan, așa cum vă spuneam că este numele de botez al Părintelui Savatie Baștovoi, destrămarea URSS aducându-i posibilitatea să vină la studii în România, la Iași și la Timișoara și să descopere și latura spirituală a acestei vieți, latură asupra căreia vă invit să reflectăm împreună în această emisiune. Titlul romanului este extras din unul dintre dialogurile grotești ale pădurarului Macarăci cu o figură imaginară a lui Vladimir Ilici Lenin. Cele două personaje certându-se pe tema iepurilor și a presupusei lor naturi eterne. Roman sumbru cu accente dostoevskiene, Iepurii nu mor este dedicat copiilor sovietici care au crescut, așa cum spune autorul însuși. Cu toate acestea, romanul răspândește o lumină puternică izvorâtă din constatarea că minciuna, cum zicem noi românii, are picioare scurte. Minciuna nu poate răzbi în cele din urmă, indiferent că este spusă pentru adormirea unei conștiințe individuale sau spusă pentru adormirea unei conștiințe colective. Închei cu o referire la rugăciunea Sfântului Efrem Sirul, dintr-o lucrare la care am făcut referire la începutul emisiunii noastre, Singuri în fața libertății, de același autor, lucrare care, alături de cea prezentată adineauri, Iepurii nu mor, o puteți găsi la Librăria Românească din Montreal sau o puteți comanda pe site-ul Librăriei Românești. Așadar, închei cu o referire la rugăciunea Sfântului Efrem Sirul, despre care face vorbire Părintele Savatie în cea de-a doua lucrare amintită acum, Singuri în fața libertății. Noi, creștinii, suntem chemați la libertate
Tot ce vedem pe stradă, tot ce auzim, este o parodie a adevăratei chemări și a adevăratei libertăți. Apostolul Ioan spune: cunoașteți adevărul și adevărul vă va face liberi. Vă doresc sărbători tihnite, numai bine și pe data viitoare.